da? Da. Și am să încep să vă spun următoarele. Valoarea oamenilor o poți vedea mai ales în situații de criză. Iar lumea e într-o situație globală de criză. În asemenea momente, dar nu doar în acestea, eu cred că trebuie să scoatem în fața adevăratele valori, oamenii care fac, care ne schimbă momente sau chiar viața mai bine. Societatea civilă adunată în jurul proiectului Tunda merge mai departe, a demarat începând din data de 20 martie un întreg program de ajutare a comunității turdene bazat pe voluntariat. Pentru informarea corectă de la surse autorizate, adunarea de fonduri pentru Spitalul Municipal și alte instituții locale, susținerea moralului cetățenilor, pentru că nu-i așa, în primăvară, în martie și chiar în această perioadă, unii dintre noi sunt afectați de ceea ce ni se întâmplă, susținerea socială, medicală și chiar artistică, în asemenea momente, a populației municipiului Tunda. În luna februarie, când am demarat toate aceste acțiuni, concursuri, campanii de licitații, anunțam că probabil vom face festivitățile de premiere în luna septembrie, pentru că speram noi atunci, cred cu toții, că în luna august se va termina pandemia. Pandemia nu s-a terminat. Suntem în luna septembrie și s-ar putea ca pandemia să mai dureze încă un an și nu vroiam ca copiii care au participat la acele concursuri să mai aștepte un an ca să-și primească premiile. Am zis să ne ținem de cuvânt și de aceea v-am invitat pe toți astăzi aici, cei care ne-ați susținut, cei care ați distribuit, cei care ați donat obiecte ca să fie licitate, cei care ați licitat obiecte, cei care ați stat în primele rânduri luând contact direct cu persoane care puteau să fie și ele bolnave și riscul era major. Și am zis să ne întâlnim cu toții, să ne vedem față în față, unii cu alții, poate ne știm, cu alții nu ne-am știut. Ne-am aflat astăzi, ne-am cunoscut. Așa cum am anunțat, în martie s-a format această platformă pe care am intitulat-o Tunda merge mai departe, pentru că noi vrem să o continuăm și după ce se termină pandemia. Toate programele pe care ni le-am propus. Și cum a început grupul? Grupul a început, de fapt, în luna ianuarie, când domnul primar spunea să încercăm să facem ceva cu vitrina din centru care arăta destul de jalnic și să punem în valoare Tunda și turdenii prin intermediul ei. Atunci am fost contactată de Camelia Mic și împreună cu Sebastian Luca am format o echipă care a început să se ocupe de acea vitrină. În momentul începerii pandemiei, Sebastian a trebuit să meargă din probleme personale în Italia, a prins chiar perioada de vârf din Italia și a trebuit să stea în izolație acolo, adică n-a putut să se întoarcă la timp. În această perioadă în țară era începutul pandemiei, încă nu se formaseră prea multe grupuri care să ajute comunitățile din care făceau parte și la un moment dat Camelia Mic mi-a spus: Dana, eu am aflat că în Baia Mare asistența socială a început să îi ajute pe vârstnicii care nu mai pot ieși, existând riscuri mari, și să facă cumpărături și să le ducă acasă. Oare n-am putea face și noi ceva în sensul ăsta? Ce zici la Tunda? Eu îi spuneam că văzusem asemenea lucruri și la Târgu Mureș, Clujul încă nu începuse și am zis, hai să vedem. Ea a întrebat asistența socială din Turda dacă nu au nevoie de voluntari pentru așa ceva și i s-a răspuns că asistența socială este foarte bine organizată
și în acea perioadă nu aveam nevoie de voluntari. Și noi ne-am gândit, hai să facem noi ceva. Noi? Adică el, ea și alții care vreau să mi se alăture. Nu eram un ONG, nu eram un registrat juridic, suntem simpli cetățeni ai acestui oraș care am vrut să facem ceva pentru el și ne-a ajutat Dumnezeu să și facem. Așa am început. Am făcut acest grup de Facebook, să-i dea Dumnezeu sănătate, dar pentru că fără Facebook nu puteam face nicio campanie din ce am amintit aici și am început să ajutăm în felul nostru. Mai întâi cu informații de la surse, bineînțeles, în legătura directă de la prefectură, ISU, Guvernul României, Ministerul de Interne, Ministerul de Externe, Ministerul Sănătății și Ministerul Culturii. De asemenea, am ținut legătura strânsă cu un ONG de care sigur ați auzit, Dăruiește Viață, și cu care am colaborat foarte bine și mulțumesc oamenii pentru asta și am început să facem lucruri. Camelia spunea, hai să vorbim că îi problema asta care până la urmă ne interesează pe fiecare dintre noi în cazul în care ne îmbolnăvim grav, nu apucăm probabil să ajungem până la Cluj, la spitalele COVID și va trebui să ajungem la spitalul din Turda, care, la fel ca toate spitalele lumii, nu avea de unde să știe că vine pandemia și să fie dotat cu nu știu câte aparate de respirație. Hai să vedem cum îi putem ajuta. Așa se face că am zis să-i rugăm pe ei să facă în cont unde noi să donăm. Pentru că am zis că este mai corect așa, nu să adunăm noi banii ca să-i dăm lor, să... Era... te-a complicat, așa era cel mai simplu. Am așteptat o săptămână, spitalul încă nu făcuse contul. Noi eram nerăbdătoare și vroiam să facem. Și după o săptămână i-am spus că Ameliei, dacă ei încă nu l-au făcut, hai să vedem în continuare ce putem face noi. Așa am luat legătura cu diferiți artiști plastici și am început prima campanie de licitații, care a fost o campanie de licitații de opere de artă. Despre campanie o să vorbesc mai încolo. Acum aș vrea să vorbesc de faptul că încă înainte de a forma noi acest grup de inițiativă la nivelul orașului, administrația locală s-a organizat rapid și a luat măsuri de protecție a populației în mod exemplar. Unii dintre dumneavoastră mi-au spus, sigur, era primarul, cum avea obligația să facă asta, ce mare scofală. Dar în momentul în care, în Turda, pentru prima dată la noi în țară, s-a implementat acel proiect menit să protejeze populația și să ofere cetățenilor o metodă eficientă de igienă în mijloacele de transport, astfel încât toate autobuzele electrice au fost montate câte două dispensere cu dezinfectant pentru mâini, care se poate folosi în mod gratuit și instrucțiuni de folosire. Asta nu mai înseamnă că oricum primarul trebuia să facă asta, pentru că toți primarii trebuiau să facă asta, dar la Turda s-a întâmplat prima dată la noi în țară. Turda este prima localitate și era singură la acea dată care a introdus în mod gratuit dezinfecția pe mijloacele de transport în comun. Începând din 13 martie, toate parcurile și locurile de joacă pentru copii au fost dezinfectate în totalitate. A început să se monteze și la blocuri aparate cu soluții de dezinfectat, pe care le folosim în mod gratuit. Au fost ample acțiuni de dezinfecție făcute în locurile de joacă pentru copii, pe străzi, trotuare,
și în spațiile publice din oraș. Străzile și stațiile de autobuze din Cluj au fost stropite începând din 9 martie, de mai multe ori pe zi, cu soluție dezinfectantă pe bază de clor, ca nouă măsură de prevenție împotriva virusului COVID-19. În contextul în care Tuda e străbătută de drumul național și european ce o tranzitează și veneau mașini din spațiul european, în care, din țări în care s-au înregistrat morți, exista riscul ca pe aceste roți de mașini să fie aduși virus. Astfel încât acest demers de stropire a străzilor, cred că a fost extrem de binevenit și foarte bine gândit. La 1 iunie s-au luat toate măsurile necesare ca la începerea cursurilor să fie respectate. Normele de distanțare sociale, s-au montat dispensere de dezinfectanți, au fost igienizate spațiile, crezând că școala se va deschide atunci, iar cluburile sanitare au fost dotate cu tot ce e nevoie pentru menținerea unei igiene corespunzătoare. Mai mult, acestea sunt lucruri pe care domnul primar le-a făcut ca fiind într-un fel din fișa postului. Ca om, ceea ce prea puțin știu, a făcut și altceva. În contul care până la urmă s-a deschis la Spitalul Municipal și care s-au vărsat bani, atât cât au putut fiecare, nu știu câți dintre dumneavoastră știți că dânsul, din bani personal, a alocat, a donat spitalului 25.000 de lei. Este cea mai mare sumă pe care, în momentul în care domnul director al spitalului a afișat lista 31 martie, ca persoană fizică, era cea mai mare sumă pe care am văzut-o în acel tabel. Asta, dincolo de faptul că împreună cu Consiliul Local a luat toate măsurile necesare încât să fie alocate de la buget, sume, ca să pregătească spitalul municipal să-și poată permite să cumpere dezinfectanți, pentru că nu erau prevăzut, așa cum e și normal, neștiind nimeni că urma să vină pandemia. Pentru toate acestea, domnul primar, vă mulțumesc. În numele echipei Tudor mergem mai departe, care a început cu 2 oameni și am ajuns la 2500 pe grup, și care s-a implicat și în alte acțiuni culturale și umanitare dincolo de încheierea stării de urgență. Vă invit să veniți puțin în fața oamenilor, dacă vreți să ne spuneți și câteva cuvinte. Și Camelia, o să te invit și pe tine aici. Suntem puțin emotive și noi am pregătit câte o diplomă partenerilor noștri. Și am spus în această diplomă de merit, așa. Diploma de merit se acordă domnului primar Cristian Matei pentru modul exemplar în care a gestionat starea de urgență și a protejat cetățenii în perioada de pandemie COVID-19 în municipiul Turda. Domnul primar, această diplomă nu are o ștampilă pentru că e prima diplomă pe care o primiți din partea unei societăți civile neorganizată juridic. Bună seara tuturor! Știți că am emoții, că este printre puținele ori când sunt și eu la că de regulă sunt numai criticat. Primarul trebuie să le facă pe toate. Vreau să vă spun acest efort pe care le-am dat Dani, în efort pentru toată echipa care este în spatele acestor acțiuni și vreau să-i mulțumesc ei și celor care s-au implicat foarte repede demersul lor ei pentru ca acest cont de pe să funcționeze corect. Încearcă să fie apolitic, până acum și de plinește.
civil în societatea românească, asta este rolul. Să nu te amestece politic niciodată. Poate asta este și rolul unui primar, în calitate de administrator al unei localități, să fie mai să dezbrace destul de mult haina politică și să îmbrace haina administrației și să facă ceea ce este de făcut. Așa cum spunea și Dana, foarte multe lucruri, noi s-au făcut la Fulda. Să știți că îmi scrie și mie fișa punctură unul din aceste lucruri, dar avem beneficiezi de o echipă extraordinară. Sigur că cineva putea spune pe cum de echipa de totul, așa e. Încetul cu încetul am început să fermentez oameni care se ducă la bun sfârșit misiunile pe care le aveau. Așa am găsit oameni foarte buni la teatru, la spital, la casa de cultură și absolut peste tot la domeniul public, la compania de apărări, la multe instituții ale noastre, la Direcția de Asistență Socială și oameni cu viziune. Asta este foarte, foarte important să ai cu viziune. Spunea Dana că prima dată în România s-a detectat autobuză. A fost o conjunctură. În Turda s-a aplicat acest lucru care după Turda au aplicat-o toți primarii. Fică este nevoie. Și noi aplicăm din două în două săptămâni, iar când este nevoie săptămâna. Trimitem compania care se ocupă de deratizări la instituția de transport public și efectuează acest lucru. Și se cunoaște, se știe, lumea este încântată. Și câteodată factorul geologic este mai important decât certific. La fel am avut suntem primii din România care am adus autobuze integrale electrice. Și ele sunt integrale electrice, dar și transportul nostru este integral electric. Deocamdată suntem unici din țară. Poate se supără alți primari, dar asta este adevărul. Nu contest că vor urma și alte orașe care vor ajunge la această performanță. Ne-am reușit drept. Și nu numai că am atenționat acest autobuz, dacă toți am amintit aici, și reușim să refacem toată infrastructura stradală unde aceste autobuze vor circula. Așa că în foarte scurt timp avem banii pregătiți, întrebări și returzii, așteaptă numai să fie puși în locul. Ceea ce nu înțelege lumea totdeauna este lipsa de timp. Nu avem timp să facem totul odată. Nu avem cum. Știm cu toții că ne lovim de o problemă destul de gravă. Lipsa personalului calificat, lipsa oamenilor care se lucrează. Ne luptăm cu această lipsă și încercăm pe cât posibil să terminăm ce am început obiectiv după obiectiv. Vedeți că tot la două zile se mai închide ceva. Nu se puteau face succesiv aceste chestii, fiindcă dacă făceam succesiv, de exemplu, infrastructură stradală, poate ar fi durat 20 de ani. Treia firmele să aștepte oamenilor de parte. Nu se poate așa așa. Este greu, este greu și nouă, care urmărim aceste lucruri, dar este greu și celor care lucrează. Ei au niște timp, au niște termene, au niște condiții de calitate care trebuie să le îndeplinească și pentru asta trebuie să fim foarte atenți la detalii și cu atât mai mult cu cât în paralel se desfășoară și lucrurile de companie de apă. Gândiți-vă că acest cartier primăverii a fost canalizat total, într-un an jumătate. Este o performanță extraordinară, din vorba de kilometri pătrați. Sau dacă luați în conducte, kilometri liniari de conducte. Ei, s-a reușit acest lucru. Trebuie să fim și înțelegători și noi înțelegem supărările unora că este praf, este de toate, dar nu putem să facem fără puțin efort din punctul ăsta de vedere sau fără puțin deranj, nu putem să mergem înainte și să vrem de tot. Nu putem să ridicăm totul deasupra, să lucrăm și după aia coborâm cu viața civilă jos.
trebuie să trăim odată cu aceste transformări, modificări, dezvoltări ale principiului tot. În acest moment, dacă în 31 de șantiere se lucrează peste tot, în toate parte totul ăsta, care vedeți, este un proiect european, este opera asociației de locatari, mai avem unul vis-a-vis de primărie, și se lucrează în absolut peste tot. Nu vreau să mai fac inventarierea ceea ce s-a lucrat, vreau să mulțumesc și lui Mihai Niță, prietenul meu, care efortul să aducă atâta oameni aici ca să participe la evenimentul nostru. Felicit din nou echipa Răzbunașa Dani, Camelia Mic, Ivana Curelariu, echipa și mulți alții care să mă scuze, dacă nu. Domnul Vana, Sebastian Luca, și știu pe toți, dar poate nu vin acum toți. Și vă mulțumesc pentru că faceți ca pe lângă tot ce se întâmplă în lumea să existe și frumos și sensibil. Este foarte mult. Lumea are nevoie de orice, și de frumos, și de sensibil, și de drumuri, și de teatru, și de sport, și de absolut tot. Și noi încercăm, administrația publică locală, n-avem noi atâtea departamente câte s-ar cere în lumea ca totul să meargă în capul lor. Dar se găsesc acești oameni inimoși, între care sunteți toți aici, și că sunt convins că fiecare își aduce contribuția în felul lui la bunul mers și dezvoltarea Turzii. Turza este a noastră, a tuturor, și trebuie să facem de ea exact ce ne-am dorit, cu tot efortul. Vă mulțumesc! Mulțumesc și noi! Nu știu dacă un mare președinte american spunea nu te gândi întotdeauna și nu cere și te întreba ce face țara pentru tine, gândește-te ce poți face tu pentru țară. Cam asta, acesta a fost și dictonul nostru. Înainte să trec la unul din oamenii care ne-au ajutat cel mai mult în campaniile noastre, aș vrea să îi rog pe cei cu care am pornit acest proiect să vină lângă mine și să-i aplaudați. Camelia Mic, Sebastian Luca și Ioana Curelariu. Le-am strigat în ordinea în care au lucrat în această echipă. De la noi patru au pornit aceste proiecte despre care am spus, pe care probabil unii dintre dumneavoastră le știți. Avem încă gânduri în continuare și sperăm ca Dumnezeu să ne ajute. Cele trei campanii de licitații s-au derulat greu. Pentru că Facebook nu are o aplicație în care să fie foarte ușor să urmărești cine licitează, să actualizezi licitația și atunci cineva trebuia să facă postarea de conținut în care se anunța ce se licita, ce perioadă, până când, adică despre obiectul respectiv și să actualizeze mereu. Odată postat, fiecare dintre noi distribuia pe 15 grupuri, urmând ca de două ori pe zi să verificăm dacă există comentarii în care cineva să spună ofer suma de pentru acest obiect. În momentul în care vedeam acest comentariu, actualizam postarea, distribuiam din nou pe 15 grupuri, deci vă dați seama că a fost extrem de greu ca timp și greu de urmărit. Dar Dumnezeu ne-a ajutat, cineva spunea dintre licitatori, asta e o nebunie ce faceți voi. Ar trebui să existe o aplicație. Da, așa este. Ar trebui să existe o aplicație și pentru licitații de calitate pe Facebook. Dar dacă nu există, noi am găsit soluția aceasta și greu, ușor, cum ne-a fost, a funcționat. Îl invit alături de această echipă care a pornit nebunia, frumoasa nebunie, pe cel care ne-a ajutat în toate campaniile. Vă rog să-l aplaudați pe Mihai Șerban Niță. De firma de topografie și încă de la prima campanie, deși atunci a intrat în privat și a spus vreau să licitez anonim,
A început să liciteze oferind bani, știind că acești bani ajung sub formă de materiale la spital, la poliție, la jandarmerie, la ambulanță și în alte instituții care se aflau în prima linie. La campania a doua a cumpărat ambele I. În campania a treia, nici nu mai știu ce ați oferit, dar ați venit cu o ofertă extraordinară. A spus, aș vrea să fac un parteneriat cu tot, dar mergem mai departe, cu firma AME de topografie, astfel încât voi doar să distribuiți, să faceți un anunț și să distribuiți acest anunț și astfel toate încasările, adică 25%, pardon, din onorariile lunii mai, noi să le donăm proiectului vostru pentru a ajuta spitalul. Așa se face că în ultima campanie de licitații am adăugat și acești 25% de la AME de topografie, care a însemnat 8.000 de lei. Mulțumim, domnul Mihai! Din acești 8.000 de lei s-au cumpărat 24 de sartele din piele ecologică pe care le-am donat Spitalului Municipal pentru a utila secția de infecțioasă reamenajată în acea perioadă. Domnul Mihai nu a venit singur astăzi, după cum vedeți, pe pietonală, însă acești oameni, aș vrea să vă turați puțin motoarele. Se poate? Cred că sunt 50 de motocicliști care au venit alături de ei. 70 și 80 de camioane.
asemenea, cum a spus Domnul, lucrurile tot dar merge mai departe, și anume, Doamne, din camerea. Doamne, Dana Beac. Pe care toți l-am luat neștiind de fapt ce se întâmplă, neavând antecedente care să ne spună cum trebuie să acționăm. Și această, ca să zic așa, achitare mai mult decât onorabilă din partea spitalului s-a materializat printr-un cumul de factori. Acești factori ne-au ajutat pe diverse căi, atât ca și sprijin material, cât și, dacă vrei, și un sprijin moral, să putem să menegerim această mini-criză prin care am trecut cu toți. Îi mulțumesc doamnei Dana Dea că, apropo de niște mici readuceri aminte, știți, memoria multora este destul de scurtă câteodată și de asta aș vrea să vă mulțumesc și să vă completez apropo de ceea ce a spus dumneavoastră. Într-adevăr, cea mai mare
donație pentru Spitalul Municipal Turda din partea unei persoane fizice a venit din partea domnului primar. De fapt, aș spune din partea omului Cristian Matei și cred că asta spune multe despre, în primul rând, despre simțul civic și fiind un exemplu, dacă vreți, cred că a mobilizat pe multă lume și am fost foarte, foarte plăcut surprinși de consistența donațiilor care au venit și din partea firmelor, dar mai ales din partea persoanelor fizice. A spus că un cumul de factori, pe lângă dedicarea și profesionalismul personalului medical, au contribuit la managerierea mai mult decât onorabilă a crizei de COVID în Turda. Să știți că încă ne mândrim, cred că suntem singurul spital din Cluj sau oricum printre foarte puținele cu personal medical necontaminat. A fost doar o singură colegă care care i s-a întâmplat acest, să zicem, mic eveniment negativ, dar cu siguranță nu din interiorul spitalului. Deci ne mândrim din acest punct de vedere și pe lângă contribuția noastră a venit din când în când cu foarte mare importanță, apropo de sprijinul moral pe care ne-ați acordat, cât un telefon din partea dumneavoastră. Avem următoarea sumă de bani. De ce ați avea nevoie? Cred că foarte important, foarte, foarte important, pe lângă, bineînțeles, sprijinul material, am spus, a fost și sprijinul moral, pentru că în momentele acelea extrem de delicate, cumva simțeam că nu suntem singuri. Cumva simțeam că nu suntem singuri și ne-a prins foarte bine. Ne-a prins foarte bine și ne-a mobilizat, dacă vreți, în activitatea noastră și suportul atât material cât și moral pe care ni l-ați acordat. Așa și ca să cităm încă o dată pe domnul primar vis-a-vis de faptul că nimic nu se poate întâmpla fără a avea o echipă, o să o rog pe doamna Liana Dumitrescu să vină lângă mine. Dânsa este asistentul epidemiolog al spitalului, cu un rol foarte important în ceea ce a însemnat toate anchetele epidemiologice și controlul asupra acestei pandemii. Și ca o mulțumire pentru tot ceea ce a însemnat comunitatea locală în sprijinul spitalului, avem și noi, am pregătit și noi niște diplome tocmai pentru a întoarce comunității locale într-o oareșcare măsură mulțumiri pentru sprijinul acordat. A fost un impuls extrem de puternic, pozitiv, bineînțeles, la începutul pandemiei, când domnul primar ne-a comunicat o rectificare foarte importantă de buget, prin care Spitalul Municipal a beneficiat de o sumă considerabilă. Asta însemnând că această sumă a fost investită în echipamente de protecție, în așa fel încât personalul medical din Turda, și vă rog să mă credeți că povestim cu colegii noștri din Cluj, din acest punct de vedere am fost mai mult decât favorizați, deci personalul medical din Turda, de la Spitalul Municipal, nu a adus lipsă în această luptă cu pandemia de niciun mijloc de protecție, în așa fel încât să se poată desfășura activitatea medicală în condiții standard. Așa că primul mesaj de mulțumire este pentru domnul primar, Cristian Octavian Matei, și acordăm și noi o diplomă din partea spitalului cu un mesaj pe care l-am compus, am încercat să fie cât se poate de cuprinzător, și anume se acordă domnului primar Cristian Octavian Matei pentru solicitudinea cu care s-a implicat și a susținut colectivul Spitalului Municipal Turda în activitatea de combatere a pandemiei. Vă mulțumim! Turda merge mai departe. Ne-a învățat multe lucruri. Ne-a învățat multe lucruri și cred că, dacă vreți, printre
una dintre esențele acestor fapte este faptul că a activat simțul civic al orașului. Și cred că cel mai important lucru pentru care simt eu că trebuie să vă mulțumesc este lecția de educație civică pe care ne-ați predat-o tuturor. Și aș sublinia acest lucru, lecția de educație civică. Așa că vă mulțumim foarte mult și pentru sprijinul material și pentru sprijinul moral. Mulțumim Asociației Turda Merge Mai Departe, adică doamnei Dana Dea, Camelei Mic, doamnei Ioana Curelariu și Luca Sebastian și tuturor celorlalți implicați în sprijinul acordat spitalului. Și așa cum dumneavoastră ne-a sprijinit pe noi, vă asigurăm că și noi, la rândul nostru, în măsura în care știm și ne pricepem, suntem alături de dumneavoastră și încercăm să menținem Turda cât mai sănătoasă. Vă mulțumim foarte mult! Să dăm lecții, am vrut să fim aproape de comunitate. În primul rând ne gândeam că dacă se întâmplă ceva rău, primul loc în care am putea ajunge a fi Spitalul Municipal Turda. Vreau să vă zic că, spre mirarea mea, unele persoane din Turda, unii care și ei au ajutat în final spitalul sau au încercat să-l ajute, au avut, am citit în presă că au avut și niște probleme, dar totuși au ajutat și ei. Au venit spre noi și ne-au criticat în primul moment în care noi am anunțat că am solicitat să deschideți acel cont al spitalului. Și mi s-a spus, de ce? Primarul trebuie să dea bani pentru spital. E o chestie normală ca să dea. De ce trebuie să dăm noi? De ce trebuie să dăm 2% pentru sănătate? De ce să dăm spitalului? Managerul trebuie să gestioneze fondurile și să se descurce, negândind sau nedorind să gândească nicio clipă că ceea ce se întâmpla la Turda se întâmpla în toată lumea. Și această pandemie nu a știut nimeni că va veni, cât va dura, nu știm nici astăzi ce va fi și nu știam nici atunci. Am avut surpriza neplăcută ca și intelectuali care vă zâmbesc astăzi, dar rămân acolo comentariile lor neșterse să ne facă troacă de porci pentru faptul că noi ceream să ajutăm Spitalul Municipal Turda. Noi am făcut ceea ce am simțit că trebuie să facem și vreau să vă zic că Camelia este cea care v-a dat telefoane și a ținut legătura direct cu dumneavoastră, deci dumneavoastră știți, deci, cei care ne privesc acum, nu? Eu personal am ținut legătura cu Dana Oroian, căreia îi mulțumesc foarte mult și vă rog să îi înmânați această diplomă din partea mea și ei. Și încă o dată mulțumim pentru tot ce ați făcut și faceți în continuare, pentru că din nefericire pandemia încă e la ușă. Mulțumim! În continuare, invit alături de mine și de colegii mei reprezentanții Poliției Municipiului Turda. După cum știți, într-o perioadă din campania noastră am început să scriem mulțumiri celor care se aflau în prima linie. Și am spus mulțumim polițiștilor, pentru că voi trebuie să stați acolo vrând nevrând, legea vă obligă, și trebuie să ne controlați orică nouă ne convine, orică nouă nu ne convine actele și să respectăm toate regulile, legile care trebuie respectate. Am început să mulțumim și altor instituții, de aceea noi ne-am gândit să oferim o diplomă și Poliției Municipiului Turda și să vă mulțumim încă o dată că ați stat în primul rând în acea perioadă a stării de urgență. Mulțumim încă o dată! De asemenea, detașamentul de pompieri Turda. Nu știu dacă vă amintiți, e prezent aici, vă invit. Deci cum vă stric instituțiile, vă rog să veniți. În acea perioadă, parcă mai mult ca când îi spuneau
centru. Vrând nevrând, dumneavoastră trebuia să mergeți să le stingeți. Vrând nevrând, trebuia să salvați oameni. Nu știați dacă oamenii aceia au virusul, nu au virusul. Ați stat, cum stați, o viață întreagă în profesia dumneavoastră, în primul rând, și vă mulțumim și dumneavoastră pentru acest lucru. Din partea noastră, ca recunoștință, o lucru. Jandarmeria Tunda. Același lucru. Mulțumim pentru că ați fost în primul rând și pentru că ați avut grijă ca lucrurile să fie normale în acest oraș pentru liniștea noastră. Teatrul Național Aureliu Mamea, și Cătălin nu este de față, o să rog pe cineva de la teatru, care cred că este pe prin zonă, să vină. Ionuț? Haide tu, te rog, dacă ești. Pentru că la un moment dat Camelia a vorbit cu Cătălin Grigoraș, directorul teatrului, și a spus lumea este speriată, dincolo de faptul că noi mai scriam și glume și pentru aceste glume am fost criticați și ni s-a spus noi trăim vremuri triste și serioase și nu credem că este potrivit ca să punem de asemenea glume. Dar noi trebuia să avem, ne-am gândit că e bine să avem grijă și de mentalul oamenilor. Și Camelia l-a rugat pe Cătălin, faceți filmări, puneți lucruri de divertisment și noi distribuim. Și el a făcut acest lucru. Mulțumim actorilor Teatrului Municipal Turda. Sunteți emotivi, văd că nu vreți să veniți la loc, Cătălin nu este aici. În fine, trecem mai departe. Compania de apă Arieș. Compania de apă Arieș, și mulțumim pentru că, așa cum a spus mai devreme, au stropit străzile cu clor într-o perioadă în care alte străzi din România nu erau stropite, pentru că Turda era traversată de aceste mașini care veneau din Italia, din Germania, și chiar exista un pericol de contagiune. Contagiune? Corect zis? Nu. Vă rog. Așa. Mulțumim domeniului public, Turda. Dacă nu existau gunoieri în Turda să ducă gunoi în acea perioadă, ce s-ar fi întâmplat? Cât gunoi s-ar fi adunat în casele tuturor, la containerele tuturor? Am putea să mulțumim casierilor, așa cum am mulțumit atunci, ambulanțierilor. Există foarte bucătarilor care atunci au gătit și care au oferit la cantinele sociale mâncare pentru persoanele vârstnice care nu puteau găti. De asemenea, mulțumim poliției locale Turda, care i-a putut merge mai departe din campania de licitație, a oferit 300 de mănuși și 3 cutii cu măști. Mulțumim frumos! Prima campanie de licitații a fost una de artă. A fost o campanie de licitații de artă caritabilă, online. A fost derulată în perioada 21-31 martie. În cadrul ei s-au adunat 4.250 de lei. Cred că primul care și-a pus la dispoziție un tablou pentru a fi licitat a fost oare Cornel Vana sau Sebastian Luca? Pentru că Sebastian face din echipa, am să-l invit pe alături de mine pe Cornel Vana. Cornel a oferit atunci un tablou, o acoarelă, care a fost licitat și contralicitat și în final și-a licitat ca să fie suma și mai mare donată spitalului și a contralicitat lucrarea. Ai rămas cu lucrarea și ai donat bani, de fapt, pentru Spitalul Municipal. Mulțumim, Cornel! Și să știți, pentru prima
dragă sfântă și n-am prea stat de vorbă cu Dumnezeu, nu am venit prea mult de vorbă, dar am învățat foarte multe lucruri să trece prin niște gesturi care s-au întâmplat în urmă cu un an, doi, poate chiar 4 ani, am învățat foarte multe. Mulțumesc! Noi mulțumim de fapt. De asemenea, colegul nostru, Sebastian Luca, și-a pus la licitație două lucrări. Nu știu câți dintre dumneavoastră știți, el este artist fotograf și nu orice artist fotograf, pentru că lucrările lui fac parte din două ediții, doi ani consecutiv, în catalogul de artă modernă al Italiei. El s-a gândit să doneze lucrarea Rădăcini și lucrarea Speranță. Pentru lucrarea Speranță, licitatorul câștigător a fost Cristian Ciotu, care nu a putut fi astăzi de față, dar îi mulțumim pentru gestul său. Și Sebastian și-a contralicitat lucrarea sa, pentru că de fapt voia să doneze acești bani spitalului. Noi am putut să ajutăm fiecare în felul nostru și cum am putut. Și donația sa nu a fost foarte mică, a fost de 900 de lei. Oameni de afaceri din Turda, pe care, sincer, eu personal îi bănuiam că ni se vor alătura nouă. Sau nu neapărat nouă, altor grupuri care au ajutat. Sau nu neapărat altor grupuri, în nume personal, că vor ajuta, nu au făcut-o. În schimb, am avut aceste satisfacții nemaipomenite, că alături de noi au venit și oameni simpli, cu cât au putut, și firme, și societăți comerciale, dar mulți oameni simpli care, din cât au avut, au donat. Și domnul primar, chiar dacă îmi fac dușmani astăzi, faptul că dumneavoastră ați donat bani și niciunul din șefii serviciilor din cadrul primăriei nu s-a gândit să doneze 100 de lei, sau mai puțin, sau mai mult, pentru mine a fost un semn de întrebare. În schimb, vreau să spun, de când am anunțat acest eveniment, avem 5 cereri din partea șefilor de servicii să-i lăsăm pe tur, dar mergem mai departe. O altă persoană care s-a gândit să doneze o operă de artă din cele făcute de ea și care nu poate fi astăzi aici și doresc sănătate, multă, este pictorița și maestra iconografă Maria Cristea. Vreau să o aplaudăm, chiar dacă nu este aici, energiile noastre pozitive ajung unde ea se află și sperăm să o revedem cu bine. Lucrarea sa a fost licitată, câștigată, în cadrul licitațiilor, de doamna Lucia Andreica. Nu știu dacă este astăzi, spuneam că mi-i sigură că ajunge. Vreau să vă zic că eu mă uit așa în neștire, pentru că noi, cunoscându-ne doar pe Facebook, nu ne-am văzut niciodată la față cu mulți dintre cei prezenți aici. În momentul în care s-au făcut aceste licitații, fiind acea perioadă în care trebuia să faci foi de deplasare, i-am făcut un traseu pe străzi la Sebastian, ca dintr-un singur drum el să meargă să ia lucrările, să ia banii, să ducă lucrările și să nu fie foarte multe lucruri. El ne-a ajutat foarte mult cu acest lucru, dar noi ne-am gândit și la faptul că nu ne plimbăm toată ziua, bună ziua, prin Turda, chiar dacă vreau să ajutăm. Deci eu nu cunosc și pe astea, ziceam că nu știu dacă este pe față. De asemenea, tot în prima campanie a dorit să doneze un tânăr student a stabilit la Cluj. De acolo, de la Cluj, el a spus, vreau să donez un tablou. Se numește Bogdan Deac și a cerut scuze că nu poate veni astăzi aici. Și cel care a licitat lucrarea, a plecat deja călare pe motocicletă, este domnul Mihai. A doua campanie de licitații, caritabile online, a avut loc în perioada 8-19 aprilie și în cadrul ei s-au adunat 4.490 de lei. Din licitații propriu-zise s-au adunat 4.090 de lei, iar la aceștia s-au adunat 220 de lei donați de Marți și Cristina și Claudia Fărcaș,
viziere în valoare de 120 de lei donate de mine și 400 de lei oferiți de doamna Daniela Boza. Doamna Daniela Boza, dacă este aici, avem o diplomă și pentru dumneavoastră, cu toate mulțumirile pentru ceea ce ați făcut în această perioadă de pandemie. O persoană care a spus, vreau să licitez și eu o fotografie și nu una oricare, dar aș vrea să fac licitația pe pagina mea de Facebook, dar în cadrul proiectului vostru și ne-am spus, fiecare este liber să facă unde dorește și Sebastian a dorit să facă pe pagina lui, nu pe grupul tu va merge mai departe și am respectat această dorință. Este cel care astăzi sărbătorește ziua de naștere și stă acolo cu un aparat de fotografiat. La mulți ani, Marius Romilă! Banii pe care i-a obținut pentru acea fotografie, despre care o să te rog să ne spui câteva cuvinte, la care tu ai mai adăugat o sumă și ai spus nu vreau să se spună cât și cum și a lăsat-o întreagă în contul spitalului municipal. Îți mulțumim pentru gestul tău, o dată la mulți ani, zi-ne despre poza aceea. Ziua de fapt era o poziție în rândul șor, așa, care de fapt a fost să transmită mai mult un mesaj decât fotografia în sine. Toate compozițiile în Photoshop, eu așa le văd mai mult transmisând un mesaj puternic decât neapărat realizarea tehnică în sine. Acest motiv a fost o fotografie și este, că am dreptul de autor. E o fotografie la care țin foarte, foarte mult. A ajuns copertă de album în Anglia, în Cântăreț. Te rog, repet asta. Liverpool m-a contactat pe e-mail și i-a spus că dorește ca acea fotografie să devină coperta lui de album. Și ne-am înțeles și până la urmă a ajuns. Bineînțeles, am intrat și eu în posesia acelui CD-ul, al artistului respectiv. Sunt foarte bucuros. Da, deci cam asta e istoria fotografiei. E o fotografie la care țin foarte, foarte mult. E o fotografie care a stat pe perete, în cameră, alternată 7-8 ani, ceva de genul. Deci țin foarte mult la ea și am dat-o în folosul comunității, ca să zic așa. Mulțumesc tare, tare! Deci am spus că s-au adunat 4.490 de lei. Acestei sume i s-au adăugat. Mă uit să văd dacă am notat. Cred că 5 litri, nu mai știu în acest moment și spre rușinea mea nu am notat. 5 litri de dezinfectant donați de Traian Florian Ursu, care îi mulțumim foarte mult, dar care a spus în felul următor. Dana, noi am cumpărat mai mult dezinfectant de suprafețe, fiind perioada care este, vom merge, vom sta mai multă perioadă într-o casă la țară și sigur pe când venim cercam, termină pandemia, nu o să avem nevoie de atâta și atunci vrem să donăm din ce am cumpărat, că cred că am făcut un stoc prea mare. Și el a donat această soluție, dezinfectant de fapt, pe care noi l-am predat Spitalului Municipal. Ce vreau să zic, pentru că trebuie precizat și nu am făcut-o la timp, este că în momentul în care noi ne-am decis totuși să ajungă bani și la noi din aceste licitații, ca să existe o transparență totală, pentru că întotdeauna când se adună fonduri, există acea suspiciune că se întâmplă ceva, probabil că unii fac, dar am zis să fim atât de transparenți încât să nu existe nicio mică urmă de îndoială. Întotdeauna am afișat după, am anunțat suma adunată, suma totală adunată și în momentul în care s-au făcut achiziții, am pus factura cu toate cumpărăturile, valoarea lor și așa mai departe și fotografii pentru ca oamenii să vadă într-adevăr că ceea ce spunem că facem am și făcut. Mai departe,
parte în această campanie Basilica Marina Călușer. A venit și a donat o lucrare, o pictură. Basilica mie prietena, a fost colegă cu mine la Asociația Artiștilor Plastici Câmpia Tuzi, este din Câmpia Tuzi. Vreau să vă zic că mulți oameni din alte localități au venit să ajute această campanie, deși nu aveau legături decât poate de prietenie cu Turda sau cu oamenii Turda, nu numai cu mine, că și cu alții. Și așa se face că Licuța a zis, vreau să donez acum și dacă faceți următoarea campanie, cred că voi dona și atunci. Lucrarea sa cu Lufer a fost câștigată de un clujan, Marius Rus se numește, și a cerut scuze că nu poate fi astăzi alături de noi, dar echipă, ne-a promis că ne ajută în toate proiectele de până acum, în limita posibilităților, dacă îl anunțăm din timp. Îl anunțăm din timp, nu-i așa? Marius Rus, chiar atunci când a făcut această licitație, a spus, vreau să ajut mai mult decât banii aceștia și vreau să donez o bicicletă Nakamura Stacy 26. Am cumpărat-o de ziua fetiței mele, dar ea nu prea le are cu tehnica, s-a plimbat o singură dată cu ea, se și vedea pe cauciucuri că nu este purtată, era roz, foarte frumoasă, așa ca aspect, cât mă pricep eu. Și el a donat-o și a licitat și această bicicletă pe care a câștigat-o Ciprian Moldovan. A spus că nu-i sigur că ajunge. Mă uit să văd dacă Ciprian Moldovan este. Un alt artist plastic, chiar dacă probabil nu-i place, sau nu că nu-i place, nu, în prea multă modestie nu se definește ca artist plastic, dar este și scriitoare și pictează și foarte bine, este Eva Martin. Eva Martin, care dincolo de faptul că te invit aici lângă noi, Eva, și îți mulțumim, dincolo de faptul că s-a gândit să facă și această donație, ea s-a aflat în primul rând, te rog să fii aici lângă noi, lucrând la Spitalul Municipal și ajutând pe cei care se aflau în nevoie atunci. Mulțumim pentru donația ta, mulțumim foarte mult! Un alt scriitor turnean, despre care cu siguranță ați auzit, s-a gândit să doneze ultimele două volume din volumele ei de poeme și se numește Lionis, pe care cu siguranță o cunoașteți de la Ser de Suflet. Mulțumim, Lionis, te rugăm să fii alături de noi. Cărțile tale au fost câștigate licitați de Cristina Marțiș. Mulțumim, Cristina, știu că nu ai putut veni. De asemenea, a doua campanie a avut două obiecte foarte, foarte, nu că acestea n-ar fi fost valoroase. Am avut două ii tradiționale, una donată de Oana Berzel, Camelia parcă spunea, e veche de 100 de ani. Ei nu mai era bună și s-a gândit să facă acest gest frumos. Iar a doua ii a fost donată de Amalia Chiper. Ambele ii au fost câștigate de domnul Mihai Drumbun, unde sunteți cu motocicliștii. Din suma adunată în urma licitațiilor și adunaților din campania a doua s-au cumpărat materiale și au sprijinit Poliția Municipală, Poliția Locală, Jandarmeria și Spitalul Municipal. A urmat campania a treia. Între 30 aprilie și 29 mai a avut loc a treia campanie, când s-au adunat 10.500 de lei. 2.200 de lei s-au adunat din licitații caritabile online, 300 de lei au fost donați de Kappa Clean și 8.000 de lei, așa cum am anunțat mai devreme, au reprezentat 25% din onorariile lumii mari. Crezi că îmi trebuie puțină apă, așa? Mulțumesc! Vrei să pui aici lângă mine și o să beau pe bisete? Nu? O să-l invit alături de noi pe domnul Chiș, dacă este. Domnul Chiș, mulțumim pentru tot ce ați făcut pentru noi. Dincolo de această donație de 300 de lei, Kappa Clean a fost lângă noi încă de la început. Adică în momentul în care noi întrebam, aveți dezinfectați, aveți materiale, întotdeauna ne făcea reducere.
ca să putem cumpăra mai mult. Fa mai mult decât atât. Întotdeauna ni le ducea el, fiind acea perioadă de pandemie și a stat stare de urgență, cât noi nu ne puteam simți foarte mult prin turda. Sinceră să fiu, ne era și puțin teamă să mergem în spitalul municipal. Deci erau echipați, aveau combinezoane și ne-ați ajutat extrem, extrem de mult. Ajung și la licitația cealaltă. Deocamdată am anunțat acest lucru. Vă mulțumim! Dacă toți sunteți aici, o să vă dau și microfonul, dar vreau să anunț că tot în campania aceasta, dumneavoastră ați adjudecat, donând, adică licitând 500 de ron, tricoul care a adus cele mai mari performanțe sportive din istoria Turzii, tricoul Asociației de Handball Club Botaisa Turda. Mulțumim foarte mult pentru donații, pentru licitații, pentru transport, pentru reducerile pe care le-ați făcut. Mulțumim mult! Mulțumesc și eu pentru invitația de astăzi. Trebuie să menționez un lucru important, că nu doar eu sunt capabil, o echipă în spate cu care am lucrat și în condițiile din acele vremuri, acele zile, ar fi fost complicat și greu să onorăm și să ajutăm fără ei, fără șoferi, fără gestionari și așa mai departe. Așa că să le mulțumim și lor pentru că au ajutat și au fost în domeniu. În rest am făcut în solidaritate cu orașul pe care intrac. Am încercat să facem tot ce putem, să ajutăm, că nu se știe niciodată când vom avea nevoie. Vă mulțumesc frumos! Mulțumim foarte mult! Foarte, foarte mult pentru ce ați făcut pentru voi! În a treia campanie s-ar putea ca unii să fim de altă părere, pentru că nu-i așa, acum echipa de handball, Botaisa este pe val, merită băieții foarte mult, să-i lăudăm pentru ceea ce fac, dar în opinia mea, vedeta donațiilor din această campanie a fost cea făcută de campioana mondială la gimnastică, Andreea Cacovian. Mulțumim, Andreea! Andreea s-a oferit să pună la dispoziția noastră și să licităm tricoul ei, trenicul ei de campioană mondială. Mulțumim, Andreea! În momentul în care ea, în privat, mă întreba, îmi spunea, vreau să donez trenicul meu de campioană mondială, nu mai am decât ăsta și încă ceva de când am fost campioană mondială, eu am întrebat-o, ești sigură? Iar nu l-aș fi donat, recunosc. După aceea m-am gândit, nu ți-i pun? Și am spus, încă mi-e foarte bun, dar vreau să fac ceva pentru Turda. Cetățean de onoare al municipiului Turda, dar un om cu sufletul lui Turda, chiar dacă locuiește în Florești. Mulțumim, Andreea! Încercăm să ajutăm întreaga comunitate, vă felicit și mă bucur că și eu sunt de lucru dumneavoastră. În privința training-ului, da, am trimis la mesaj și am zis e ultimul lucru pe care îl mai am în viața de gimnastă, hai să încercăm să facem ceva cu el. Și mi-a trimis mesajul, sigur, am spus că nu, dar iar acum că mâine nu ți-l mai dă. Felicitări și mulțumim încă o dată. Felicitări și mulțumim ție și vreau să fac o mărturisire acum de față cu tine. Andreea nu era sigură dacă vine fiind pandemie, fiind situație care îi doare să vin la tu, doare cum să fac, îi multă lume să vin, să nu vin, nu te supăra, dacă nu vine, nu e o problemă, te super pe mine. Și am spus, nu, cum crezi tu, dar totuși ne-am bucurat dacă ai fi de față. Până acum o zi, știam că nu va veni. După ce deja știam că vom avea aici 70 de motocicliști, 83 de oameni pe... și vreau să ne cadrăm în suta aia pe proiectul nostru. Motocicliștii au proiectul lor, de acolo încolo treaba lor. Dar vreau să ne cadrăm în suta noastră de oameni pe pietonală.
Și a spus că ce nu mi-ai spus ieri și puțin, cred că te-am repezit puțin și îmi pare rău, că mă rând atunci. Dar deja eram asaltați după ce am anunțat evenimentul de foarte multă lume care voia să fie aici și pe care au trebuit să-i refuzăm pentru că nu putem fi decât 100. Poate după ce trece pandemia facem o nouă sală polivalentă de sport, domnul primarul evenimentul, când am merge mai departe, că acolo o să căpem toți când vrem să fim. Mulțumim! Mulțumim mult! A venit un artist plastic, Maria Chivacu. Maria, te rog să fii alături de noi și aici, care a pus la dispoziție o pictură, Invazie de păpădii, care a fost licitată tot de cineva din Turcia, Tuzile, și știau amândouă că banii vor ajunge la Spitalul Hidurda. Mulțumim, Maria! Licitația a fost câștigată de doamna Iuliana Boltan, care nu a putut fi astăzi alături. Maria vrea să ne spună ceva. Microfonul e la mine. Mă întrebase Dana câteva, știu eu, atunci, în momentul în care am licitat, atunci eu la dispoziție un tablou din partea mea. Vezi că nu-i vorba despre Spitalul Mitrovica Turzi. Și am zis, ce problemă? Eu am relații cu Spitalul, m-am născut în Spitalul Mitrovica. Asta vreau să spun și nu numai că am născut, m-aș și salvat Spitalul Mitrovica. Deci, relațiile mele cu, chiar dacă s-au întâmplat cu mult timp în urmă, am rămas legată de urmă. Păi, 30 și ceva pe anumitare. De asemenea, o altă persoană care nu este Lucian, dar prin relațiile de prietenie pe care le are prin Sebastian Luca și Camelia Mic, este vorba de artistul fotograf gorjan Teodor Tătălău, a donat două fotografii, Așteptare și Urme în timp. Mulțumim, Teodor Tătălău! O surpriză foarte mare a fost atunci când Ioana mi-a spus, Dana, oare CD-ul putem licita? Ce nu? Putem licita orice și creioane colorate, dacă avem. Și am spus, uite, am vorbit cu impresarul Radu Groza, care este din Turcia, Tuzina, pe care îl știm, cred, mulți de aici, și care vrea să doneze un dublu CD cu autograf oferit de legendarul muzician Ovidiu Lipan Țăndărică în campania Turda merge mai departe. De asemenea, tot Radu Groza ne-a pus la dispoziție albumul de colecție fără aripi al lui Cheo. Vreau să spun că licitațiile respective au fost câștigate de Ioana Curelaniu. Mulțumim, Ioana! Am sperat ca Ovidiu Lipan Țăndărică să fie seara asta aici, cum s-a putut, dar tot o să-l aducem noi să bată toată la Turda, cu siguranță cândva. Fecea Rieșu Turda a pus la dispoziție pentru licitații un tricou, iar asociația Handball Club Potaesa Turda a pus la dispoziție două tricouri și o minge de fotbal cu autografe. Din păcate, cei care au așteptat aceste obiecte încă nu le au cu autografele pe ele, pentru că în acea perioadă, până nu de mult, echipa nici măcar nu s-a adunat împreună, dar îl facem în așa fel încât să ne ținem de mult și să-i rugăm pe băieții de la handball și de la fotbal să dea autografele pe care nu le-am promis. Tricoul, așa cum v-am spus, de la echipa mare a fost adjudecat de domnul Chiș de la Capaclip. Mingea de joc a fost adjudecată de domnul Dănuț Pop, care astăzi se află în Maramureș și își cere scuze că nu este alături de noi. Iar tricoul campionilor de mâine din handballul turdean a fost adjudecat de domnul Aurel Oroianu. Este? Așadar, dacă prima campanie s-a axat pe licitații de art, a doua s-a axat pe tradiții și ne-am timp de inile despre care vă vorbeam,
la care s-au adăugat și picturi și bicicletă și două volume de poezie, a treia campanie Zaxar pe sport. Starea de urgență s-a terminat și am considerat să obțin totul la campania a treia ca mod de a aduna fonduri pentru a ajuta spitalul municipal, dar tot a merge mai departe s-a implicat și în alte proiecte. Și cu siguranță vă amintiți despre Festivalul Internațional de Teatru de la Turda, când pe pietonala aceasta am avut niște invitați speciali și este vorba de trei pictori, din care doi se află astăzi aici alături de noi și le mulțumim. De asemenea, o să vă invit să vă uitați puțin la lucrările expuse. Este vorba de lucrări realizate de Tudeanu Cornel Vara. Mulțumim, Cornel, că și astăzi ne uiți cu lucrările tale. Și ca să fiu puțin acidă, te felicit cu invidie că în sfârșit, după 4 ani, ți s-a permis să expui în Galeria Municipiului Turda. Eu încă n-am această șansă. Radu Goia, de asemenea, mulțumim Radu Goia, care a venit din Sălciua și care are o întreagă serie de lucrări intitulate Mâinile Compasiunii. Sunt niște lucrări care chiar se potrivesc la tematica zilelor noastre și mulțumim că a putut fi astăzi alături de noi. Și trecem acum la concursurile pe care le-am realizat. Și vă invit să ne uităm pe acest panou și o să vă spun că motivul pentru care noi ne-am gândit să facem concursuri a fost să ținem oameni în casă. Era foarte greu pentru unii dintre noi, chiar pentru noi, care eram foarte activi, dar fiind prinși în aceste campanii online, totuși aveam o ocupație, dar foarte mulți oameni ne spuneam, e foarte greu să stai închis în casă, nu ai ce să faci, după 3 zile ne durești, te uși pe pereți și așa mai departe. Și am zis, hai să le dăm de lucru. Hai să facem concursul cu copiilor, în așa fel încât să fie ocupați împreună și să fie și un mod de petrecere plăcută în familie și să vedem și noi din bucuriile lor. Unul din concursuri a fost concurs de pictură cu tema Orașul meu. Președintele jurului acestui concurs a fost Cornel Vana și am să vă spun numele celor care au luat premii și am să invit aici în fața noastră. Premiul întâi a fost câștigat de Ormo Petra cu lucrarea Turda în culori. Este lucrarea din mijloc, de aici, lucrarea mică. Felicitări, Petra! Avem o diplomă, colegele mele au o diplomă pentru tine. Și un premiu. Felicitări, asta să rămâi alături de noi, cu toți trei premianți. Premiul 2. Bucur Ana Iarina, cu lucrarea Turda prin parbrizul mașinii. O vedeți tot pe panou. Iarina? Mulțumim și felicitări! Premiul 3. Irimia Delia, cu lucrarea Turda, Orașul meu frumos. De asemenea, Iarina a primit și premiul publicului, pentru că noi am decis atunci ca cei care primesc cele mai multe like-uri, le numărăm și să fie un premiu al publicului, pentru că altfel nu aveam cum să facem. Vă felicităm, vă mulțumim că ați fost alături de voi și în finalul acestei serii o să puteți să vă luați lucrările urmate de noi. Încă o dată felicitări! Marian Oprea, care a fost alături de noi nu doar prin faptul că a distribuit, ne-a permis să a distribui comunicatele noastre de presă prin Agora Media, ne-a permis să a fost de acord, deși era foarte ocupat, să fie președintele jurului la concursul de fotografie și mai mult decât atâta, dacă căutați pe YouTube, el are și o prezentare foarte interesantă vis-a-vis de lucrările în expoziții.
cobor la fotul sau ce vrei tu să faci. Diplomele și câteva cuvinte o să le dai tu. Câteva cuvinte o să te rog totuși să zici? Dau și cuvintele și prima dată hopa, că eram la pauză. Ce să zic, chestia cu președintele... Președintele jurului, vreau să zic, în sensul în care atât eu cât și Marius, Marius Amunțean Romilă, așa cheamă astăzi, felicitări încă o dată, sau Sebastian, că puteam fi la fel de bine președința jurului. Important este, până la urmă, faptul că nu le-a zice copii, tinerii s-au implicat și au vrut să arate că sunt pregătiți să-și exprime sentimentele prin fotografie. Să știți că, contrar unor credințe generaliste, fotografia are un fel de microb al ei. Și dacă l-ai prins odată, e greu. Era și o poantă pe Facebook o serie de obiective și fotografii știu la ce mă refer. Și suport să scria, învață pe copilul tău fotografie și nu o să mai aibă bani de prostul. Pentru că o să-i dea pe toți pe aparate și obiective și carduri și așa mai departe. Nu vreau să mă lungesc foarte mult, aș zice să trecem la decernarea premiilor sau la acordarea diplomelor, ca să nu și așa... Ai o diplomă cu mulțumirile noastre de rigoare. Mulțumesc, deja ce mă rămâne. Hai să nu ne mai lungim pe așa, probabil fiind campania foarte amplă, mai ai. Trebuie să citesc? Hai că citesc. Bine. Stai să-mi se vede, dar m-au zis undeva că ăștia doctorat foarte inteligent, foarte transferant. Deci, concursul Oameni de Pictură având tema orașul meu, adresat elevilor Turdei. Premiul 3, mergem așa că sună mai bine. Premiul 3, Irimia Delia, cu lucrarea Turda... Nu. Ăsta e pictură, Dana. Super, dar și să dau pagina. Concurs online de interpretare. Cred că mă ia Dana la mișto acum. Poliția locală. Dublu CD cu autograf. Am dat. Deci, Dana, viitoare, te rog să-mi spui ochelarii înainte. Ochelarii care că... că... Aici... Acolo jos. Dar eu iau de sus încet. Deci, concursul național de fotografie carantină, un concurs în care s-au înscris 7 persoane cu 21 de fotografii pentru cei care nu rețin, câte 3 fotografii au fost de persoane. Locul 3, am zis că mergem așa, Băla Alexandra, cu fotografia Un strop de viață, a primit diploma felicitări. Mergem mai departe. Simplitatea este bună. Un strop de viață. O fotografie semnată de Alexandra Băla. Cum spuneam, un subiect pus pe centrul imaginii este puternic. Acum, nu știu dacă neapărat din cauza asta, să zicem, crainicii de știri sunt încadrați așa pe mijloc, pentru ca voi, știu, să vedeți direct ce spun ei sau să fie impactul foarte puternic al mesajului pe care vi-l transmit ei. Ce îmi place mie la fotografia asta este cumva simplitatea. Dar eu zic că exprimă bine ideea de colivie, dacă vreți. Ideea de, să zic așa, de prins, cum ziceam, între patru pereți. O idee care poate să nască acea anxietate sau, Doamne ferește, depresie și așa mai departe. Totuși, stropul ăla de viață, roșu ăla care se vede în zona asta, să zic așa, prezintă cumva speranță. Roșu e o culoare puternică și înseamnă cumva, din anumite puncte de vedere, înseamnă cumva o speranță. Dar imaginea este frumoasă și merită atenție. Felicitări, Alexandra, două vorbe. Ce a fost în capul tău cu fotografia? Nu știu, eram în grădină, la bunica mea, și din când era mică, zonele acelea le găseam pe curte, iar acum era uscate și am zis să imortalizez acel moment.
Ok, bine. A fost carantină, a fost și Alexandra cu diplomă și locul 3. Mulțumim, felicitări și n-aș zice ține-o tot așa că deja e în Crișeu, dar să știi că e mișto cu fotografia. Probabil știi deja. Ok, mulțumim. Trecem mai departe, locul 2, Bogdan Popa. Fotografia din nou la viață, fotografia din mijloc. Personal am considerat că e una dintre fotografiile bune, având în vedere, am și explicat în felul cel respectiv. Din nou la viață. E, da, Bogdan Popa, din nou la viață. E o fotografie ok, ok. De ce zic chestia asta? Claustrarea, izolarea presupune faptul de a fi între, nu știu, între patru pereți, să zicem așa. Ori privirea printr-o fereastră deschisă poate fi o idee de speranță și sugerează oricum și mai bine ideea de claustrare. Plus, în plan secund, să zic așa, ideea asta de vegetație, de viață, de speranță și așa mai departe, este o fotografie ok a lui Bogdan Popa. Din nou la viață. Cum ai trecut tu prin fereastră la viață? Am adus să fac așa fotografia. Mi-am plăcut și asta și vreau la șorul să iubim. Și să iubiesc. Să fii plin de speranță. Hai să nu mai zice una cum ai plătit. Așa se întâmplă când ai puțin, cum ziceam și cu colegii, am convenit că fotografia a fost una destul de reușită, din păcate doar un singur câștigător poate să fie. Bogdan, felicitări, succes în continuare și să fii și în alte concursuri. Diana Ghișa, fotografia escapată, loc unde e fotografia în care cineva stă în grădină și citește. Eu am considerat, cred că și în filmulețul pe care l-am făcut, în filmulețul de prezentare, am considerat că e cea mai bună fotografie. Iată, iarăși, o fotografie mișto, să zic așa, escapadă, Diana Ghișa. Acum, noi nu știm ce gândea Diana Ghișa când a făcut fotografia asta, dar eu aș putea, să zic așa, să remarc aici, probabil din întâmplare sau nu, avem zona asta de pilonul ăsta, stâlpul ăsta, cum să-l numim, care merge undeva pe treimea din stânga, să zic așa, sau pe linia asta de forță din stânga. Nu neapărat ne referim la... E o fotografie mișto încadrată. Mă interesează neapărat aici mesajul. Adică ideea de izolare, pereți, nu știu ce, mai mult zidul din față. Adică când ai un zid în față, în fața ta, cu toate opțiunile tale, în fața ta cu toate speranțele și visele tale, sugerează și mai puternic ideea de izolare. Dar totuși mesajul este bun pentru că se ignoră universul concret și se face un refugiu, să zic așa, se optează pentru un refugiu într-un univers, de ce nu, liric. O fotografie mișto, care, din punctul meu de vedere, este o fotografie care sugerează bine, bine ideea de izolare. A fost o fotografie regizată sau așa s-a întâmplat? Și dacă... Iar am stricat Feng Shui. Vreau să zic că dacă ai regizat-o, la ce te-ai gândit? Oricum, cum s-a întâmplat să fie așa? Persoana din fotografie este sora mea și având stând acasă, în curte, tot timpul îl treceam afară. Ei place mult să citească, să deseneze și odată am surprins-o afară, stătea liniștită. Ei îi place să fie surprins în fotografii și vin cu spate la mine, am zis că ăsta e momentul prielnic să o surprind. Și apoi, aflând de concurs, m-am gândit că asta este una dintre fotografiile care ar trebui să le înscriu, pentru că se potrivește ca și mesajul. Mulțumim, sper să mai facă Dana astfel de campanii. Dana, giulești acum, cum ai scăpat de microfonul, te mai interesează. Sperăm să te mai regăsim în spațiul public cu lucrări, pentru că, așa cum ziceam, fotografia e artă mișto și doar cine o face înțelege. Mulțumim! Se pare că s-a terminat momentul cu concursul de fotografii. Camelia, cine urmează? Urmează Dana. Mai poți? Eu urmez doar să vă anunț că urmează premianții de la concursul de interpretare.
dacă concursul, orașul meu a fost un concurs local, concursul de pictură a fost un concurs național, pentru că am avut și din alte localități picturi. Orașul, concursul de interpretare a fost unul internațional, pentru că am avut trimise filmări și cu copii care cântau și care erau în Germania. Pe concurenții care au câștigat la concursul de interpretare, îi veți putea asculta și dumneavoastră astăzi aici. Și o să începem cu categoria 10-14 ani. Prundul Alice nu este de față pentru că este din Piatra Neamț. Ea a interpretat melodia A plecat în sat la joc. Noi nu am pus o condiție ca melodiile să fie folclor sau de altă natură, așa că am pus doar această repartiție pe categorii de vârstă. Sfârșit, sinceră să fiu, noi credeam că va dura până la 6:30, dar în fine am întins cu sfinturile și cred că am depășit-o la 7. Domnul primar, dacă am făcut un pic mai multă gălăgie în timpul spectacului de teatru, îmi asum, îți revină și pare rău. Dar îmi pare bine că am fost astăzi împreună aici și aș vrea să spunem cu toți împreună, turna merge mai departe! Colega mea, Camelia Mix, s-a îngrijit să avem sigla grupului Tuta Merge Mai Departe sub formă de flor. Eu v-aș ruga pe toți să veniți alături de noi și să facem o poză de grup. Cine vrea și poate bine, cine crede că are alte probleme, nu este.